Bună, dragi prieteni! Sunt Șef Mohamed. Dacă prima dată salvat pe mine, te rog frumos, dai subscribe și like, share și hai să vedem ce să facem împreună. Astăzi o să facem împreună Florentin tart italian. Hai, ne apucăm de treabă. O să am nevoie de 50 gram de unt, temperatura de cameră. O să amestec bine așa. Amestecăm foarte bine. Amestecăm untul bine. 50 gram de unt, temperatura de cameră. Și după care punem 50 gram zahăr pudră. 50 gram zahăr pudră. Amestecăm zahăr pudră cu untul bine. Fără mixer, fără nimic. Tot manual. Și după care un ouă, da? După ce am pus ouă, acum punem 100 de gram de făină. După ce am pus făină, adunăm tot compoziția asta așa și punem un plastic și băgăm în frigider să se întărește aproape 10 minute, un sfert de oră. Băgăm coca noastră în celofan. Băgăm în frigider un sfert de oră. Acum, după ce a ieșit coca din frigider, să punem între doi hârtii de pergament. Să încep să întind. Acum intrăm în cuptor. Acum băgăm în cuptor la 180, 10 minute sau 15 minute, depinde de cuptor. Acum o să facem în cuptor 10 minute.
este în cuptor acum. Și ca să facem acum compoziția pentru fața la florantina, o să am nevoie de 50 gram de zahăr, 50 gram de frișcă lichidă, ...50 gram de unt, și 35 gram de mere de albină. Și lasă la fiert. După ce fiert, o să pună peste el 100 de gram făstic și migdală, 50 migdală afiliat și 50 făstic. Și pe urmă să pună suprafața la blat care am făcut noi. Cuptor. Ai văzut? Foarte, foarte frumos. Super tare. Foarte mișto. Foarte mișto. Florantin cookies. Și acum, după ce a ieșit din cuptor, o să ambalăm într-o cutie frumoasă și poți să dai la
o colegele tale la muncă cadou, uita. Uite cum arată. Superb! Și să nu uiți, te rog frumos, like și share și subscribe. A fost cu voi Chef Mohammed. La revedere, ne întâlnim la următorii filmuleți. La revedere! După ce am ieșit din cuptor, uite, am ambalat-o în cutia frumoasă, o să dau cadou la un prieten, la o colegă. Super mișto! A fost cu voi Chef Mohammed. Te rog frumos să nu uiți like, share, subscribe ca să poți aduce rețeta noi. La revedere!